Cine sunt eu? Cine sunt eu? Mă întreb mereu ce fac, ce sunt pe acest pământ. Are vreun rost că sunt, că am fost? Și ce-o veni când noi mai fi? Azi, cine sunt pe acest pământ și mâine zi? Cine mai fi de mai trăi? Tu? Cine ești? De ce iubești? De ce urăști? De ce trăiești? Și pentru ce te străduiești? De ce te uiți? De ce n-asculți? De ce vorbești? De ce bârfești? Ești un nebun. Atât îți spun, de crezi că furi fără să înduri, de crezi că ești șters în univers, că n-ai răspuns la ce ai ascuns. Și că odată n-or fi de plată, bune și rele și toate cele. Ai de plătit tot ce ai greșit și de-ai iubit ți răsplătit și de-ai iertat, ești achitat. Și vei lăsa în urma ta la cei ce vin un dar divin. De-ai complotat, vei fi certat și vei lăsa în urma ta la cei ce vin amar și chin. Că până la urmă viața se curmă și vor rămâne numai fărâme, împrăștiate de vânt, purtate, duse prin lume, rele și bune. Gânduri și fapte uitate în noapte, multe și mute, dar nu pierdute. Primi vei zestre pe suflet, pietre sau aripi albe, pe suflet salbe, că până la urmă viața se curmă și ce rămâne sunt doar fărâme, în alte vieți te mai răsveți și în alte minți te mai avânți. Și ce rămâne sunt gânduri bune, gânduri purtate, albe, curate, sau va rămâne negru, tăciune și asta ține numai de tine. Dacă ai tăcut sau te-ai vândut, de-ai dăruit sau te-ai zgârcit, dacă ai urât sau ai iubit. Că vei lua când vei pleca ce ai ajutat și ai mângâiat, ce ai dăruit și ce ai iubit. Că restul toate rămân în spate, rămân ruine, nu merg cu tine.